Te lua bătrânic un pic. Hai, zi papa. Zi papa. Zi. Papa? Baba? Baba? Arte? Arte? Hai. Zi. Zi. Arte? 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 Artinello? Yes, Papa. Baba? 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 Ce zici? Ia zi cu toate. Ia vorbește cu toate tu și cu mamita. Haide. Hai, vorbește. Haide, vorbește, bebe. Hai, povestește-ne ce ai visat. Povestește-ne toate ce ai visat. Ia povestește-ne. Ce zici tu acolo? Ce povestești aici? Doamne! Doamne, Doamne, ce ne povestești? Baba? Ia povestește tu lui tateto. Ia povestește lui mamita. Zi lui mamita ce ai visat. Așa? Da? Diana? Ia povestește, povestește ce ai visat. Hai, povestește lui mamita. Hai, povestește lui mamita. Așa? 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 Și? Altceva? Ce-ai mai văzut? Ții genunchiul lui tatetu? Da? Ia, ia uite. Genunchiul lui tatetu, da? Da, iubita mea. Hai Cine să vorbește cu tine? Mami? Mami vorbește? Ia vorbește cu mami. Doamne, Doamne, Doamne. Hai că mă duc să schimb.